să scoată la suprafață toată informația de care este nevoie pentru a te elibera de tot ceea ce corpul și mintea ta sunt pregătite să se elibereze aici. Spune-ne, Amalia, caut-o, conectează-o, cere să lucrăm cu ea și pentru ea. Da, e aici. Cum o vezi pe Mihaela? Foarte blajină, foarte docilă și foarte dornică să răspundă întrebărilor fizicului. Ceea ce mi se pare interesant la ea este că are chakra plexului solar și chakra rădăcină enorm de mari. Adică dacă m-ai întrebat ce culoare are aura ei, ți-aș spune din start, din afară, că aura ei e formată doar din galben și roșu. Asta e motivul vindecării ei din fizic. Faptul că a avut, așa? Faptul că a avut magnetismul pământului și că a avut vitalitate din plexul solar, asta i-a regenerat corpul mai repede decât se aștepta. Și cât la sută din energia corpului și-a păstrat acum și aici? 70. Spiritul ei cu ea? Da. Bun. Câte vieți are pe pământ? 16. De unde a venit? Orion. De ce? Experimentare. Experimentare în profunzime, mi-adaugă. Cunoaștere de sine. Ce vrea să știe corpul ei fizic? Are curiozități? Are ceva întrebări deosebite sau doar vrea să evolueze? Are obstacole, are piedici, vrea să rezolve ceva? Corpul fizic e prins într-o iluzie, e prins în iluzia Matrixului. Nu reușește să-și dea seama de multe ori când este adevărat și când este fals ceea ce se întâmplă în jurul ei. Încă nu stăpânește bine arta creației cu mentalul, îmi spune. Asta e cel mai mare blocaj al ei. Sunt blocaje temporare, dar mi-arată ceva de genul ca și când s-ar duce pe o stradă, la un moment dat totul devine neclar, în loc să înainteze, ea trebuie să o întoarcă să ia de la capăt. A avut foarte multe momente în care partea fizică a făcut totul mecanic, a fost robotizat. A trăit pentru alții fizicul foarte mult timp. Și a păstrat rușine. A păstrat foarte multă rușine care a blocat chakra gâtului și chakra inimii. De curând a început să le deblocheze și asta că a ajutat-o foarte mult plexul solar pentru centri energetici superiori, iar asta, chakra rădăcină, i-a ajutat chakra sacrală și centrii inferiori. Deci, în concluzie, se spune că centrii ăștia doi pe ea au ajutat-o de foarte mult timp încoace și au susținut-o. Și acum s-a hotărât să fie mai conștientă de experiența ei, da? Nu, ea este conștientă de experiența ei. Mentalul și fizicul nu este conștient. Aici ești în dilemă tu, spune, că te aude și pe tine. Ea ca parte subliminală nu are nimic de reproșat, nimic de reparat, nimic în de contradictoriu, îmi spune. Pentru că, zice, din punctul meu de vedere, eu sunt dispusă să colaborez foarte bine cu ea, doar că câteodată este atât de
strânsă și constrânsă de iluzii, încât efectiv nu facem aderență una cu cealaltă. Chiar dacă aici sunt cu spiritul, adică partea subliminală e conștientă de spirit, dar spune că și partea mentală și fizicul este foarte important și dacă ar lua ea decizii, s-ar manifesta foarte greu în fizic și oricum se manifestă foarte greu în fizic deciziile care le ia ea la nivel subliminal. Pentru că partea fizică și partea mentală a avut multe momente în care s-a lovit de rigiditate absolută, îmi spune. Da. Și atunci va trebui să lucreze pentru partea ei mentală, da? Să o facă să... Da, sunt niște programe foarte bine implementate, cum ar fi regretul, cum ar fi rușinea, cum ar fi neîncrederea în oameni, cum ar fi neîncrederea în ea și neiubirea față de ea. Astea sunt programele blocatoare, mi-arată 96% la ea. Da. Despre asta e vorba. Aici trebuie ea să... De asta a simțit nevoia să facă pentru a înțelege, pentru a convinge și mintea să fie în... Da. Ok. Își cunoaște contractele, conexiunile, prieteniile pe care le-a făcut în aceste experiențe pe care le-a făcut? Are prieteni mulți, spune. Are prieteni mulți, îmi spune. Are prieteni cu care mai colaborează, are prieteni cu care nu mai colaborează absolut deloc și are și prieteni care s-au supărat foarte rău pe ea. La care categorie te referi, spune. La cine s-a supărat foarte rău pe ea? Infernurile, spune. Infernurile? De ce? Astralele inferioare, spune. Aha, a avut conexiune, a colaborat și cu ele? A avut conexiuni foarte importante cu ele și în momentul în care zice, nu am încheiat colaborarea în mod specific, îmi arată, în sensul că mi-arată că nu i-a convocat la masă ca să încheie colaborarea, să rupă contractul, efectiv zice, am simțit că mă ridic. De fapt, îmi arată energetică, s-a ridicat vibrațional, a conștientizat anumite lucruri și e ceva de genul, s-a ridicat deasupra astralelor inferioare și n-a mai făcut aderență foarte bine. Iar și cei din astralele inferioare, dacă încercau să se ridice la ea, nu mai făceau aderență foarte mult timp. Și în felul ăsta e ca și când s-au supărat pe ea. Îmi spune ea că așa îi percepe, ca și când s-au supărat pe ea, pentru că îmi spune că i-a mai întâlnit fugitiv și îmi spune, am primit priviri ucigătoare, am primit priviri amenințătoare. Ca să înțelegem și noi, atunci când chakrele inferioare sunt amplificate, nu mai au spor lumile inferioare, nu? Da, îmi arată 60% bifat ceea ce spui tu, doar că la ea n-au fost doar chakrele inferioare, la ea a fost cu totul. La ea a fost vorba de conștientizare, ceea ce e ca și când s-a ridicat cu totul. Dar ce a determinat la ea în momentul ăsta A avut momente de acceptare și tocmai de aceea nu i-a mai păsat. A avut un moment de acceptare, asta mi arată detașare totală. A avut chestia aia de fie ce-o fi, nu mai îmi pasă. Sunt doar aici și acum. Nu mă interesează în viitor, nu mă interesează în trecut, iar chestiile astea au propulsat-o foarte mult, chiar dacă ea nu și-a dat seama de chestia asta. A avut momentele alea când și-a găsit totodată liniștea interioară. Și toate astea prin acceptare. Prin starea de acceptare, frecvența acceptării, să înțelegem odată pentru totdeauna cât este de importantă acceptarea a tot și toate. De asta te-am tot întrebat, ca să subliniem această informație. Foarte bine, Amalia. Așa, acum hai să vedem ce contracte are, cu cine ce, să vedem ce părere are, să și le amintească, să și le reconsidere care, cum
Și o rugăm și pe Mihaela Fizic să-și pună intenția ca toate entitățile pe care le-a întâlnit, cu toate contractele pe care le-a făcut, cu puncte, subpuncte, copii, holograme, amprente, toate înțelegerile, să vedem ce mai are și ce părere are despre ele, dacă vrea să le ardă sau nu. Și cât număr până la 3, toate vor veni aici și acum în fața voastră pentru a și le aminti ea pe toate. 1, 2, 3, Mihaela, toate contractele cu toate entitățile. Vrei să știi, să le aduni acum, să le chemi în fața ta, ca să le mai vadă odată partea ta subliminală, să înțeleagă foarte bine ce s-a întâmplat până acum. Da. A venit Belzebut, a venit Azazel. Mai e un prinț. Prinț își spune. Da. E în lateralul lui Satan. Am făcut camera de lucru, îl mai văd pe Iahve, îl mai văd pe primul om, îl mai văd pe Ra. Și mai sunt 2 draconieni în spate. 9 contracte are. Cu ăsta al Matrixului cu tot. În constrângere, în competiție, în rușine, în umilință, în paragină, murdărie, în singurătate, iar respingere, durere, sufocare, distrugere, ritualuri, dar în momentul când citesc și la prințul respectiv ritualuri, mi-a apărut și la Iahve ritualuri. La Iahve sunt ritualurile bisericești, cu ce include împărtășanie, slujbe, botez și toate cele. Și la ăsta alt îmi include ritualuri păgâne, ritualuri prin sacrificii. A fost vrăjitoare de noapte într-una din vieți. A fost în ocultismul ăla întunecat, ăla cu jertfe, ăla cu... Cu sacrificii, tot felul. Așa, și le-a amintit, le-a revăzut, și le-a reconsiderat. Ce părere are? Vrea să detașeze de ele, să deconecteze? Da, e dispusă să renunțe la ele. Ceea ce mi s-a părut puțin ciudat la ea e că în momentul în care m-am dus și am citit de vrăjitoarea aia întunecată, vrăjitoarea nopții, am văzut-o că a izbucnit în râs. Și m-am uitat la ea și nu am înțeles, la care ea dintr-o dată parcă a devenit foarte, cum să mă exprim eu, foarte jucăușă, adică mi-a dat așa a făcut așa cu palma și a zis, zice, ăla chiar că a fost un joc interesant, dar râdea în hohote, știi? Adică, din punctul meu de vedere, e o chestie foarte gravă ce a făcut-o, dar pe ea o amuză chestia asta. Adică ceva de genul, a fost o piesă de teatru foarte reușită chestia aia. Adică e chiar mândră de cum a jucat în piesa aia de teatru, știi? Da, dar faptul că s-a detașat o determină să o considere acum ca un joc. Corect. Pentru că dacă nu se detașa și era încă prinsă în acel jos cu gânduri, cu vreo emoție, ceva, nu mai reacționa așa. Asta înseamnă că chiar s-a detașat. Foarte bine, felicitări ei. Acum hai să facă și lucrarea finală pe care și-a dorit-o și să dea comandă tuturor contractelor. Acum faci creezi un foc purificator
Mihaela, din frecvența corespunzătoare pentru a arde toate contractele care nu mai sunt niște reziduri energetice, niște balast de care tu vrei să scapi ca să poți să fii liberă și să avansezi, să fii o puternică și permanentă creatoare a vieții tale, a experiențelor tale, să nu te mai împiedice nimeni cu nimic. Și toate aceste contracte le arzi în focul purificator printr-o comandă personală pe care o dai acum. Cât număr până la 3, toate aceste contracte vor arde din scoarță în scoarță în focul purificator. 1, 2, 3. Acum, pentru totdeauna, toate aceste contracte au ars. Să vedem dacă a mai rămas cineva și mai trebuie să facă ceva. Nu. Pe măsură ce ard contractele se trec prin cupolă. Vezi și cei de rang, prințișorii și Satan, dacă... Da. Să curețe câmpul, să pună stop tuturor procedurilor pe care le-a folosit până acum, de ritualuri și așa. L-am auzit pe Satan în momentul când s-au ars contractele și au plecat, că îi spunea prințului respectiv, ai mai pierdut o mireasă. Asta este, timpul evoluează pe pământ, Terra nu rămâne cum o știu ei. Totul se transformă, totul evoluează, totul se expandează, energia de vibrație înaltă crește tot mai mult. Gata. Bine. Au dispărut toți. Acum să... Draconienii au plecat ultimii. Ei erau cei care ea îi simțea câteodată, nu tot timpul, deși ei erau mai tot timpul pe lângă ea. Îi simțea câteodată. Palele alea de vânt care le simțea pe lângă ea, deși n-avea geamul deschis, câmpul lor era. Îi dădeau târcoale, nu? Da, stăteau, n-aș zice în permanență, dar cam tot timpul stăteau pe lângă ea. Bine, hai să vedem scanarea, să vedem ce i-au lăsat în corp, să scoatem toate implanturile, toate blocajele, toate programele de suferință sau pe care ea nu le mai acceptă, să le elimine, să vedem ce are. Văd că s-a deconectat recent de la sursa falsă. Dar nu n-a avut atenție distributivă. A tăiat și niște cordoane și a uitat să cicatrizeze și să șteargă amprentele sursei, conexiunii cu sursa falsă. De acolo și presiunea care o simțea în cap câteodată, pentru că pe amprenta respectivă se încerca reconectarea. Bine. Îi percep la ochi niște linii distorsionate. Dar, cum să spun, liniile astea e ca și când, chiar dacă stau în fața ei, ea mă vede ca fiind foarte departe de ea. E valabil pentru toți. În corpul fizic din Matrix, da? Da. Spiritul meu spune că nu este implant ăsta, este doar o inversare a liniilor asupra percepției realității ei. Astea trebuie să le inversăm. De acolo și uscăciunea ochilor. Da. Le inversăm. Și încercăm ne străduim să înțelegem și noi, fiecare în parte, cum să o facem. Dacă zici că este general valabilă pentru nu toți este nu este general valabilă, vorbim de ea. Aha. În cazul ei, așa vede în orice situație. Ai zis pentru toți, credeam că zici că se referă nu, pentru toți oamenii care îi vede în fața ei. Pe care ea îi vede. Da. Am înțeles.
Bun. La ambii ochi are chestia asta. De acolo și strângerea aia de inimă, pentru că nu prea se atașează de persoane, sau și dacă se atașează foarte greu și tot timpul are scepticismul ăla. Adică îi se percepe clar în piept scepticismul ăla. Dacă mă trădează, dar oare pot să am încredere în el, dar oare e de încredere, dar oare, datorită liniilor ăstora se întâmplă. Da. Tâmpla stângă are ca un fel de săgeată. Săgeata asta arată ca vârful unei lopeți. Așa, înfipt în tâmpla stângă. Aia înseamnă că îi acționează pe emoțional, dar pe parte maternă. E ca și când îi blochează partea maternă, e ca și când o îndepărtează, ca și când o reconfigurează. În sensul că dacă... E ca și când are mai multe... Dacă o pun în 3 zile diferite să-și descrie mama, în 3 zile diferite, din cauza implantului ăstuia, i-am va da 3 caracteristici diferite ale mamei ei. Chiar și a bunicilor. Da. Bun, scoatem și asta. De acolo și înțepătura care o simte când și când în urechea stângă. Da. E ca un fel de peniță de stilou argintiu și are o crestătură în penița asta, este băgată în gât, dar în amigdala stângă. O împiedică să vorbească, o împiedică să se exprime, dar nu pe toate planurile. Mai degrabă pe parte relațională, dar mă refer cu prieteni foarte apropiați, cu parteneri, cu tot ce e lângă ea, de primă mână lângă ea, nu cu toată lumea. Îi percep foarte multă aciditate în sânge. Îi percep metale grele în sânge. Și are ca niște mormoloci în sânge. Sunt paraziți astrali, dar stai să explic, înțeles. Deci sunt paraziți astrali, dar care atât iau cât și dau. În sensul că paraziții respectivi au împiedicat cheaguri de sânge să-i se depoziteze atât în vene, cât și în artere, cât și în plămâni, cât și în creier. Înțelegi? Îi va scoate, să ne înțelegem. Da. Să înțeleg că ea i-a dominat pe ei, nu ei a dominat-o pe ea și ea i-a folosit în beneficiul ei. Nu e vorba de dominație aici, e vorba de, mai sunt niște entități, dacă pot să le spun așa, care fac chestia asta. Se atașează de o gazdă și iau, da și dau. Știi că am mai întâlnit noi. Dau tocmai din interesul lor ca să o susțină asta, zic, să nu o piardă ca gazdă. Corect, bineînțeles. Aici am vrut să ajung. Dar nu sunt ca celelalte care doar mănâncă fără să le pese, adică ei își fac și treaba lor.
Cred că depinde și de gazdă sau depinde de categoria din care fac parte? Ele nu se atașează pe orice fel de gazdă, trebuie să aibă o energie anume, spune. Deci tot la frecvență ajungem. Depinde pe ce frecvență se află gazda ca să vină ele și să existe această așa zisă colaborare. Pe nevoia de ajutor s-au prins de ea. A avut într-o perioadă nevoie disperată de ajutor în sinea ei și a dorit foarte mult să primească ajutor. Atunci au făcut aderență cu ea. Da, da. Bun. Acum am înțeles că nu mai are nevoie de ei, că ajutorul vine din sufletul și spiritul ei și poate să renunțe la ei. Da, îi strânge într-o sită, dar văd că nu îi arde. Îi eliberează? Îi trimite pe frecvența lor. Foarte bine. Și chiar văd că le mulțumește. Frumos. Sunt niște creații și ei. Atâta timp cât ajută cât de cât, sigur că da. Îi mai percep în spatele inimii, are ca un fel de piatră, aș compara cu zicala aia, are un nod în gât, dar aici nu e nod în gât, e nodul după inimă. Are o chestie cu partea bărbătească, are chestie cu atașamentul impropriu. Îmi arată, nu-mi spune, de-aia trebuie să descifrez eu. E ca și când se atașează foarte greu de bărbați pe termen foarte scurt. Și fiecare despărțire de câte un partener îi provoacă inimă grea. Pentru că percep că nu este... Percep. Și îmi spune și spiritul meu, nu este genul care să dea vina pe parteneri. După fiecare despărțire, ea a fost cea care s-a auto-învinuit. Ea a crezut că n-a făcut suficient. Ea a crezut că n-a fost suficient de bună. Adică ea lucra foarte mult pe stima de sine, dar are legătură și cu faptul că era deja mireasa prințului respectiv. Adică e ca și când a pus opritor, spune spiritul meu, prințul respectiv între ea și ceilalți parteneri. Gen, a lăsat-o să aibă relații sexuale, să aibă parteneri doar pentru relații sexuale. După aceea ce devenea stabil, îi îndepărta. Ea deja aparținea al cuiva. Da. Că altfel nu mai putea să beneficieze din plin de energia ei. Îi percep niște amprente ale unor vulpi aricioase, îmi vine să zic. Exact așa sunt amprentele. Atât în piept, cât și la sânii ei. Ștergem și amprentele alea, scoatem, dizolvăm toate, câte sunt de oriunde. Are 2 inele pe ambele degete inelare ale mâinilor, dar ambele aparțin ducelui respectiv, prințului respectiv. E ca și când orice mascul o privește din stânga să vadă că e luată, dacă o privește vreunul din dreapta să vadă că e luată, că ea aparține deja al cuiva. Nu era vorba doar de mascul, era vorba și de celelalte entități. Adică ceva de genul a fost însemnată prin inelele astea. Aveți grijă. Da, era a lui și nu trebuia să apropie nimeni de ea. Da. Sigur că da. Tocmai de aceea și draconienii respectiv mai mult stăteau prin preajma ei. Nopțile când avea vise sexuale, într-adevăr, și ei mai erau vinovați, dar nu putea să stea tot timpul în câmpul ei, prea aproape de ea.
Da. A avut foarte multe frici de viitor. A avut foarte multe frici de respingere și de dată la o parte. Are o chestie cu datul la o parte, are o chestie cu... Parcă în momentul când i-am văzut rinichii, parcă tot timpul am văzut așa împinsă de cineva din spate cu umărul, adică ceva de genul mă incomodezi, dă-te la o parte. Adică tot timpul am văzut-o smucindu-se așa cum era împinsă. Adică ea era incomodată de ceilalți, nu? Ea incomoda pe ceilalți. Ea incomodat. Ea simțea că incomodează pe ceilalți o împingeau pe ea. Dar nu riposta. Mi-arată imagini vagi în care evita conflictele. Adică chiar dacă de multe ori era să cadă brânci pe jos și repornea repede echilibru și se dădea la o parte, nu se certa, nu are fire conflictuală. Da, doar pentru că îi aparținea prințului respectiv, toți ceilalți percepeau și o dădeau la o parte. Și s-a creat în ea o energie pe care ceilalți o percepeau și o respingeau. Mă gândesc că de aici vine. Da. Este. Adică și-a creat așa un câmp în care să o respingă toți din cauza acelui. Două aborturi percep. Da. Mai văd o amprentă, dar astea două sunt... mai proaspete, mai accentuate. Da. Nu-i percep fetușii. Ce mi se pare... Dacă am vrut să mă uit la amprentă, da, că mai întâi mă uit la amprentă să văd dacă a fost fetuș sau dacă e alt cordon, dar nu, a fost fetuș, clar, sunt avorturi. Când mi-arată amprenta măricică și imediat mi-a dat de înțeles că avorturile au fost făcute în perioadă mai măricișoară de gestație, când imediat au devenit relativ micuțe, știi? Dacă vreau să mă apropii, la fel, îmi mărește, după aceea iar îmi scade. Deci nu le-a curățat, a reușit, a încercat, n-a reușit să le curețe în totalitate, să le curețe acum. E eliberat de eliberat. Așa, să șteargă. A uitat de amprente și cordoanele, bineînțeles. Să le șteargă, să le dizolve, să le rupă, să curețe tot. Și vezi dacă mai are ceva. Avorturile astea au provocat foarte multă vinovăție interioară, tacită, foarte adânc ascunsă, dar totodată și regret, mult regret. Și în vezică, și în splină, și în plămânul drept. E foarte adânc băgat înăuntru programul. A luat o decizie la frică, la teamă, îmi spune. A luat o decizie care inconștient încă o regretă și acum îmi spune. Chestia asta a provocat dureri de oase o perioadă. Ea credea că sunt dureri musculare, dar de fapt erau dureri de oase. În momentul în care oasele erau pe cale îmi arată să se facă pulbere, să se fărâmițeze, cum zice Ioana? Deci, în să se macine. Exact. Când oasele ei erau gata să se macine, subconștientul ei imediat i-a pitit programele ca să o țină în siguranță. Dar i-a activat, asta cum îi spune, i-a activat sistemul imunitar? Limfatic. Limfatic. L-a activat peste măsură, ca să-i distragă atenția.
în care simte la genunchi și în care simte la gambe și la încheietura piciorului stâng. Îl percep mai rigid puțin, îl percep mai rece, mai tare, mai negru, mai fără mobilitate. Și căderea părului, care? Otrăvirea metalelor grele și ale substanțelor de la chimioterapie. Când termin de scos implanturile, să-i creăm o sită energetică a Maria, să-i curățăm tot sângele de toate metalele grele. Ficatul m-a lăsat ultimul, ficatul și bila. Pancreasul văd că e ok. În aparență e ok. Da. Are o lipsă de iubire acolo, dar nu e, cum să spun, nu e de speriat. Hai să-l încadrăm la ok, știi? Pancreasul, deci nu e. În schimb, bila o percep cam groasă, o percep cam gelatinoasă. Iar la ficat percep în mijloc ca un fel de dinți de pieptene. Parcă a fost acolo un arici și au rămas niște țepi băgați acolo. N-a reușit să dizolve tot, să n-a reușit să scoată toate toxinele. Da, dar totuși sunt implanturi. Astea. Văd că a reușit să scoată ea câteva, dar tot au mai rămas câteva de acolo și are legătură cu ce ingerează, dar și ca alimente. E ca și când îi provoacă balonare și îi întreține respingerea aia. I-a provocat o perioadă și inflamația colonului astea. Șase mai avea, 6 văd că am mai scos de aici. Coloana eu percep, trebuie unsă, îmi vine să zic, la fel e rigidă, are verticalitate, are rigiditate, e ceva de genul pică jos cu capul sus. Înțelegi? Adică are coloană vertebrală, nu prea lasă să se vadă emoțiile ei, adică își pitește foarte bine suferința, o simte doar ea și atât. Tocmai de aceea câteodată se rupe pe interior, dar ea ține capul sus, știi? Da, ce-a zis, a demnitate. Are demnitate. Dar nu are nici mobilitate foarte strălucită a coloanei, a vertebrelor coloanei vertebrale. Înțelegi? Adică dacă mă întreb pe mine, e cam forțată să țină capul sus, că nu prea poate să îl îndoaie, știi? Că e prea rigidă coloana. Da. Și a consumat ceva din necesarul ei de substanțe chimice, nutritive. În schimb, percep că n-a fost colegată la calculator central. Nu s-a făcut experiențe pe ea, nu s-a... Nu. Bun. Hai să creăm o strecurătoare energetică. Și tot sângele să-l curățăm de la un capăt la alta. Sau cum consideră spiritul ei să procedeze în cazul ei pentru a-i purifica sângele de toate aceste substanțe chimice nocive care i-a afectat sângele, oasele, tot corpul.
El a strecurat. Bine. Să mergem să-i curățăm și liniile de potențial de suferință. Pe singurătate are multe. Și să-și creeze acolo pentru vindecare. De relaționare, partea masculină. Și tot ce-și mai dorește. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale, inferioare. Să pună stop tuturor procedurilor, jocurilor pe care le-a fost curioasă să le încerce acum. A văzut, a înțeles. Și curețe câmpul, energia toată din trecutul ei. Și-și retragă toată energia sănătoasă, curată. Și să o folosească în prezent, aici și acum, de acum încolo. Da. Să cheme persoanele din prezent să facă procesul de iertare, acceptare și curățare. Ea știe foarte bine cât e de importantă acceptarea a toți și toate, inclusiv cu, ia să vedem, cu sora ei, care are o relație nu tocmai potrivită, plăcută. E normal să nu... De ce? Pentru că în momentul când au venit, hai să le zicem vii, Ce-i vii? Da. în momentul când au venit, de obicei, majoritatea sunt au cordoane răsfirate, chiar dacă sunt colegați în plex solar, în cap, în ceafă, în chakra rădăcină, așa, stau răsfirați de jur împrejur, știi? Și în felul ăsta îmi este foarte ușor să mă duc pe fiecare de cordon în parte și chiar dacă nu sau cât timp ea face procesul de iertare, eu le ating cordoane, le citesc, adică mă uit, îmi fac treaba mea aici. Aici, datorită implanturilor de respingere care le-a avut, toți sunt strânși către partea stângă. Înțelegi? Adică inclusiv sora ei, exact, da? Inclusiv sora ei, adică toți vii, toți care i-a cunoscut, toți sunt în partea stângă, mai la depărtare de ei. De ce? Pentru că spiritul ei spune, pentru că datorită implantului lui nu avea cum să o placă nimeni. În special bărbații, dar era valabil și pentru femei. Sigur că da, sigur că da. Senzația de respingere toți au simțit. Inclusiv sora ei. Da, da, da. Și ea se simțea singură și nu știa de ce. Nu e acceptat. Dar și nici sora ei nu se simte prea împăcată și prea bine cu chestia asta, pentru că percep și din partea surorii ei același regret, adică parcă ar vrea să se apropie și parcă să lovea de un zid. Nu putea să comunice. Energetic percep că și sora ei vede foarte bine, simte energia foarte bine. Bine, de acum se vor schimba lucrurile. Să-și ceară iertare că nu e vina ei. Iată, m-am perceput mentalul ei ce se întâmplă ca să poată să rezolve și asta a fost cauza, implantul și manipularea prin implant de către alte lumi nevăzute prin ochii fizici. Ca să ne înțelegem, și actualul ei partener tot în stânga e, da? Da. Adică și el simte oarecum distanța autoimpusă. Să curăți cordoane, destructurezi, Mihaela, tot ceea ce ai creat greșit. Iată, sub influența acestor paraziți, acestor implanturi lăsate de către ei, destructurezi tot ceea ce ai creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa tuturor acestor persoane. Arată-le care a fost cauza și lor. Exprimă-ți intenția că dorești să luminezi aceste cordoane, să cureți.
relația cu ei, să facă și ei la fel, să te ierte, să te accepte, să se elibereze și să te eliberezi. Fiecare are puterea să o facă. Dacă înțelege cum, să-și cheme spiritul și sufletul să colaboreze pentru armonia lor și succesul în experiențe, și taie toate aceste cordoane cu toate cunoștințele tale, cu toate persoanele în viață pe care le-ai întâlnit și ai experimentat. 1, 2, 3 și poți tăia și toate cordoanele. Spune-ne compatibilitatea acum cu partenerul ei, Maria. 80 și îmi scade la 76. Bine. Mai are de lucrat la stabilitatea ei în urma acestor curățări de aceste influențe. Să mergem mai departe, transgenerațional. Îi chem la fel, Mihaela, pe toți membrii familiilor pe unde ai trecut de când ai plecat din sursă și experiențele pe care le-ai făcut alături de ei. Îți exprimi intenția că dorești să destructurezi tot ce ai creat neplăcut la adresa lor, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, desigur. Și destructurezi, ștergi toate aceste energii blocatoare. Le transmiți informația că doar alături de sufletul și spiritul lor vor putea avea libertatea și puterea necesară de a-și crea experiența singuri. Și tai toate cordoanele cu toți strămoșii tăi. Dacă mai e ceva de făcut, de curățat câmpuri, Amalia, de eliberat acești prinți și prințișori? Nu, am fost cu atenția mai mult pe părinții ei. Așa. I-am perceput mama gen hologramă, dar o hologramă oarecum conștientă, e ca și când s-a autotranspus aici, că a fost chemată. Și am perceput că și-a dus pumnul strâns și l-a dus în dreptul inimii. Și am văzut că a zâmbit cu satisfacție și a spus, e bine așa. Iar tatăl s-a băgat cel repede în discuție și a zis, ți-a prins bine fiecare sfat și fiecare cearta mea. Are dreptate, este bine așa. Și îmi traduce partea ei subliminală și spune, am evoluat bine, am ajuns bine, am ajuns exact cum vroiau ei să mă vadă, oarecum, dar e bine. Foarte frumos. A trecut experiențele cu bine, Mihaela. Cele neplăcute, desigur. Așa, să tai și cordoanele acum cu toți, să curețe câmpurile, să-i trimite pe toți, dacă mai sunt de trimis. La locul lor să elibereze. Nu văd gardieni pe transgeneraționalul ei. Bine, să taie cordoanele acum. 1, 2, 3, în totalitate, Mihaela. Cu toți și toate. Ai încredere în ei că se descurcă? Ai încredere în tine că poți, că știi, că iată. Câtă experiență ai acumulat și știi să înnoți prin aceste energii ale Matrixului în experiența ta pe pământ. Chiar foarte bine. Așa. Spune-i spiritului tău să te atingă acum, Mihaela, să-ți dea un semn pe corpul tău. Stabilește o comunicare cu el. Spune că dorești să rămâi alături. Să experimentați doar împreună, pentru totdeauna. Să te sfătuiască, să te inspire, să te iubească, așa cum te-ai iubit și până acum. Să rămâneți împreună permanent. Și să-ți dea un semn ca să-l percepi. Acum. Dacă îl percepi, să ne spui și nouă, dacă nu, nicio problemă. Nu, n-am perceput. N-ai perceput? A atins-o, Maria? Bineînțeles că da. În zona pieptului și a umerilor.
Bine, hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Mihaela, și îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie pură, strălucitoare, groase, lungi, cum vrei tu, dar oricum le vezi cum cresc și se adâncesc. În centrul Pământului întâlnesc energia pură a Pământului, iubitoare și dătătoare de viață și de hrană și de alimentație și de magnetism. Și mulțumești cu iubire și recunoștință pentru susținerea de până acum și viitoare și spui intenția că atâta timp cât experimentezi pe Pământ să fii în conexiune permanentă cu energia pură a Pământului. Și te vizualizezi ca fiind un canal de energie până în centrul capului și tot corpul tău se umple de această frecvență a energiei Pământului care te susține, te hrănește, îți regenerează oasele, îți aduce mineralele și substanțele nutritive necesare. Îți propui acum ca în experiența ta din aici și acum să se deschidă toate ușile către alimentația corespunzătoare, vitaminele, aer curat, clima necesară pentru regenerarea corpului tău în totalitate. Și îți umpli corpul cu această frecvență până în creștetul capului și un alt fascicul de energie se extinde și te conectează cu energia pură a sursei și conștiinței universale, de unde îți cauți matricea originală cu toate valorile tale, cu încrederea în tine, cu iubirea de sine, cu libertatea ta, cu puterea ta, cu voința ta și toate celelalte. Te întorci în corpul tău și îți amplifici toate aceste valori cu ceea ce ai în interiorul tău deja, îți activezi toată memoria și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Foarte bine. Acum reglăm toți centrii energetici, toate câmpurile, curățăm, le corectăm. Orice amprenta a trecutului ei neplăcut să se șteargă, să nu mai dea energie acolo, să-și folosească energia în prezent pentru regenerarea ei totală a corpului fizic, energetic, mental, emoțional. Toți centrii energetici, toate circuitele, să-și le activeze la parametrii optimi nevoilor ei, în ritmul în care corpul ei poate să accepte și să funcționeze. Și apoi mergem să-i curățăm casa și extinde energia în casa ei. Și curăță, închide portaluri dacă are. Nu percep. Portaluri. Curăță mașina. În mașină era niște energie stagnantă, mai grosieră, așa. Foarte intens, i-a curățat partea care îi aparține a casei, dar îi oferă posibilitatea de extindere. Adică, cum să spun, e ca și când este dublă energia de curățare pe partea ei. În momentul când va cere acceptul partenerului, dacă acesta își dă acceptul, se va unifica și se va extinde în toată casa. Bun, să-și propună acum să-și amintească atunci când termină să-i ceară acceptul și automat să se producă această extindere și unificare de energie curată, să se șteargă astfel toate amprentele trecutului și a suferințelor lor, ca să fie energie de cea mai înaltă vibrație, să fie liniștiți, echilibrați în această energie, inspirați și tot ceea ce ea își propune să rezolve, să aibă liniștea corespunzătoare și încrederea că este o creatoare în libertate acum și poate să-și creeze realitatea cum își dorește ea. Așa, s-a recuperat energia sufletului? Cât?
100%. Conștientizare, 84%. metabolizare. 7 zile. Îmi urcă la 8. Oh, ce puțin. Cum te simți, Mihaela? Ești Da, bine? Da, Ești bine? da. Ai simțit, te-ai regăsit în descrierile Amaliei? În unele, nu în toate. În unele. Da, încă n-ai conștientizat, probabil. Chiar tot. Da. O să reasculți sesiunea să înțelegi mai profund. Da. Și emoțional și mental se întâmplă, cum să spun eu, trăiri pe care nu întotdeauna le percepi. Sunt la nivel subtil. Cum te simți, spune-ne, dacă, în primul rând, dacă ai simțit când s-a lucrat în corpul tău ceva mișcări de energii, stări, emoții, ceva? Nu știu, am simțit la un moment dat așa ca niște furnicături în corp. Dar ai o altă stare față de cum erai înainte de sesiune sau ești la fel? Emoțional, mai ușoară, mai grea, cum ești? Mai liberă, cum te simți? Ești la fel sau? Mă Se simt pare... liniștită. Liniștită. Deci prea mare schimbare, înțeleg că nu e. Rămâi acolo, că n-am terminat încă. Da. Prea mare schimbare zici că nu simți, a? Nu neapărat, nu. Am înțeles. Bine, mai ai întrebări? Mai ai ceva? Vreau să știu dacă se poate afla sau vedea. Spune. Aș vrea să știu sora mea, adică ce a fost ea pentru mine înainte de aici. Dacă a avut legături care mici cu Toți sora surori ei. au fost. Cum? Toți surori au fost. În viețile trecute au mai fost surori? Da. Uh-huh. În 4 vieți mai exact. Tot timpul a fost o competiție între ele două. Inițial am crezut că e comparație, dar nu. Competiție între ele două. Tot timpul a fost care să impresioneze, care să aibă, care să facă, care să ajungă, care să oscileze. Mai altfel decât cealaltă. Parcă așa e și în viața asta oricum. Ai văzut că pe cele grosiere le percepi, pe cele mai fine nu le-ai perceput. Da. Dar în relația cu sora ta, care a fost vizibil, da, iată că ai perceput. Da. Adică te-ai regăsit aici. Da, bine, da. Altceva mai vrei să știi? Da, nu știu. Bun, deci ți-ai curățat de tot ce a fost reziduri referitor la cancer, așa că s-a scos de acolo tot, de la nivelul sânilor, de la nivelul sângelui s-a curățat tot. Bine. Și toate toxinele chimice de la chimioterapie s-au scos. Da, și în legătură cu chestia adică, practic, la chestia cu părul. Așa. Am înțeles din cauza metalelor grele. Da. Metalelor grele și a substanțelor din chimioterapie. Și asta își poate reveni acum sau? În mod normal, da, își va reveni cu timpul, în mod normal, dar sunt cazuri în care fizicul e ca și când le distruge rădăcina. În cazul tău nu percep rădăcina firului de păr distrusă. Percep că se va regenera cu timpul, dar trebuie să ai răbdare. Doza de otravă pentru corp mi-arată considerabil mare. Trebuie să mai ai răbdare. N-a putut să proceseze. Ai văzut ce era în ficatul tău. A fost afectat și ficatul din cauza metalelor grele. Și bila și cam toate organele. Da, dar acum s-au curățat, nu? Da. Tu ai o mare capacitate energetică de a te regenera. Să ai încredere în tine că se rezolvă. Ceea ce s-a făcut acum se menține, adică nu există riscul să pici, ca să zic așa. Înțelegi? Da. Să ai încredere, să nu permiți urmelor de îndoială, pentru că nu e cazul.
să cazi, pentru că tu ai capacitatea să te menții și să continui să te regenerezi, să ajungi la o formă foarte bună de sănătate. Dar Și este deja regenerat acum. da, iată, ești deja regenerat. Să nu pici în vreo capcană, înțelegi ce zic? Permițând îndoielii, că dacă cine știe sau știi, Da, nu și referitor la să ai încredere în adică, tine. da, am. Așa, Am. da. La chestia cu contractele și cu toate astea, adică nu mi s-a părut că am avut chiar așa foarte multe, nu? Pentru 16 vieți 9 contracte, E destul. Mă mir cum ai cu putut să le duci. cu prinț al Întunericului. iadului. Al iadului, da. Sunt multe? Sunt multe? Multe și grele. Dar le-ai trecut cu brio, de asta spun să ai încredere în tine, că ai o capacitate și o, cum se cheamă, conștientizare deosebite. Da, deci ești în regulă acum, ești perfectă. Închidem aici. Vă deconectați de tot și de toate.